Bună seara și bine v-am găsit la lecția cu prof online. Bună seara, bună seara, dragilor! Iată, ora a sosit și din nou suntem împreună și cum ne-am obișnuit de fiecare dată, începem cu... Doamne ajută! Doamne ajută, Doamne ajută ca să facem din nou o lecție frumoasă. Ai avut, Alesia, niște exerciții, nu? Propuse acolo. Da, aici le-am scris mai mici și mi-ați dat să le compun eu și să le rezolvăm în clasă acum. Împreună, corect. Da, împreună. Să începem cu primul exercițiu. Primul l-am formulat așa. 80. Se vede? Da, Se vede, da. 80 plus 81 plus 82 plus puncte-puncte plus 459. 459. Așa. Și acum trebuie să rezolv. Vorbește un pic. Este vorba de suma unor termeni. Vorbește. Este vorba de suma unor termeni care sunt din 2 în 2. Nu, din 1 în 1, pardon. Așa. Din 1 în 1. Deci nu există nicio excepție. De unde ne Da. dăm seama că nu există nicio excepție? Fiindcă tu ai dat primii trei. Primii trei Sunt anunță, consecutivi. sunt termeni consecutivi, deci așa vor urma și ceilalți care sunt acolo în puncte-puncte. Și atunci, cel care vede un astfel de exercițiu știe sigur că este, ne aflăm în fața unei sume Gauss, să zicem așa, nu? Asta Da. care, așa, și din ce am discutat data trecută, este egal cu cine? Este egal cu în paranteză 80, Da. primul, adică primul număr de aici, plus ultimul, Da. 459. Da. Închidem paranteza. Da. Ori numărul lor, și acum trebuie să aflăm numărul lor. Corect. Și numărul lor îl aflăm așa. Primul, ultimul, pardon, 459 Da. minus primul 80 în paranteză împărțit la 2. Dar de ce la 2? A, nu, împărțit la 1, că Asta. din 1 în 1. Sigur că da. Noi nu stărem peste vreun, dacă la 80 urma 82, 84, îl perdeam pe 81 și pe 83. Ăsta e motivul pentru care împărțim la 2, pentru că îi perdem pe unii dintre ei. Adică, La nefiind 1. consecutivi, nu de la 80 la 82, îl perdeam pe 80, la 82 la 84, perdeam pe 83 și pe 81. Și din cauza asta împărțim la 2. De data asta nu, că avem pe toți consecutivi. Corect. Și numai atât? Numai cât... Împărțit la 1. Da. Da, și atât. Și plus 1. A, plus 1 de la final. Sigur că da. Da. Îl pierdem pe ăla de la final dacă nu zicem plus 1. Și atunci am. Ca să înțeleagă prietenii noștri, le spunem așa. Uitați, dragilor, dacă primii 3 din 82 scădeam pe 80 și făcea 2, practic nu sunt doi termeni de la 80 până la 82, sunt trei termeni. Pentru că făcând scăderea 82 minus 80, în clipa asta noi găsim intervalele. Două intervale. De la 80 la 81 este un interval și la 81 la 82 este un alt interval. Deci două intervale, adică două unități, însă capetele trebuie să avem grijă că începem cu unul în plus, adică mai avem fie ăla de la final pe care îl socotim pe 82, fie ăsta de la început. În concluzie, trebuie să adunăm plus 1, să nu uităm niciodată, după ce am făcut diferența cel mai mare minus cel mai mic, împărțirea din cât în cât cresc ei Adică la 1, și că la plus 2. 1, să-l adăugăm de fiecare dată. Da, te rog, e corect, așa. Și atunci am
Aici facem paranteza prima dată, 459-80. Am 9-9, 5-8 se poate m-am prumut, 10-8, 2 și cu 5, 7 și aici mi-a rămas 3. Avem 379. Da. Împărțit. Poate să fac 1 plus 1? Deci 379 plus 1. Plus 1 acela să nu-l uităm. E cum dar împărți la unul și rost mare, nu pierdem timpul. Știu, dar la fel. Plus 1 dă 378. A, nu, 80. În ori? Și acum? Căutăm să câștigăm timp. Deci nu... V-ați blocat. Lucruri... care nu sunt... V-ați blocat și nu vă aud. Vă aud întrerupt. Care sunt inutile. Nu vă aud. Și v-ați întrerupt și vă aud foarte prost. Conexiune slabă. Să sunt din nou... Nu-mi dau seama ce trebuie să fac. Poate să vine conexiunea. Mă auzi, nu mă auzi? Acum da, dar m-a întrerupt. Și imaginea e blocată. Acum aș reveni topic, că văd că înregistrarea. Deci... Asta e marea poveste acum, în perioada când internetul este solicitat foarte multă lume și atunci de ce să și-l blochează de multe ori. Da? Mă auzi acum? Da, acum mai bine. Totuși imaginea blocată, dar vă aud. Haide, poate să se deblochează. Spuneați că acolo 300 câte... 80. Spuneați că ați spus cumva când vă auzeați întrerupt că nu mai e nevoie să facem 379 împărțit la 1, că n-are rost. Așa. Nu are rost. Că pierdem timp. Motivul este acesta, că pierdem niște timp și nu ne interesează asta. Deci am aflat numărul lor, 380. Pot să șterg ce am făcut aici. Da. Și continui cu împărțit la 2. Da. Și acum pot să calculez. Da. Și fac paranteza prima dată. Da. Și am 459 plus 80. Am 9. Dar puteam să fac și acolo, da. Sigur că da. Ca să nu mai pierdem timp. Tot timpul fac precizarea asta. 539, cred. Da, 539. Ori 380 împărțit la 2. Da. Și pot să fac 380 împărțit la 2. Sigur, totdeauna. Unul din cei doi factori. Da, unul din cei doi se poate împărți la 2. Da. Atunci... Scriem 539, scriem repede. 539 ori... Și deodată împărțirea, hai să ne obișnim și zicem 2 în 3 odată. Deci, adică 2 în 3 aici odată. Da, ne imaginăm, facem împărțirea. 2 în 3 odată. Ok, imaginez. 2 în 3 odată, rămâne 2, îl cobor pe 8. Să rămâne 1, că 1 ori 2 e 2. Păi da, rămâne 1 și îl cobor pe 8, 18. Da. Nu? Da, așa. După aia... 2 în 18 merge de... 2 în 18 merge de 9 ori. Pune 9 repede acolo. Așa și adaug 0 de la final. Și adaug 0, sigur că da. Deci 180. Și atunci am 539 ori... și le adaug pe 0 la final. Da. Ca să nu fie mai ușor.
și să mă grăbesc acum, 9981, nu țin 8 în minte, 9327 și cu 8 din minte, 5, 35, 5, țin 3 în minte, 9545 și cu 3 din minte, 48. Așa. Și acum cu 1, 1 încep cu 0. 1 ori 9, 9, 1 ori 3, 3, 1 ori 5, 5. Am 1, 14, 12, 10. Și adaug pe 0. Corect. 2000. Așa, da, 102.410. Ce punem acolo în dreptul ghișițiului? Da? Și atunci pot să șterg ce am făcut aici. Exact. Deci primul ghișițiul l-am calculat. Următorul exercițiu este așa. 2. 92. Plus 94 plus 96 plus puncte, puncte, puncte plus 708 egal. Este din 2 în 2. Da. Și mă pot apuca să-l fac. Da. De fapt, mă pot apuca. Sigur, sigur. Hai. Atunci scriu primul, 92, plus ultimul, 708, ori numărul lor, acum să aflu numărul lor. Numărul lor este primul 708 minus 92 în paranteză împărțit la din cât în cât merg la 2, că sunt din 2 în 2, da. Plus 1 mereu la final. Corect. Și am 1 minus 2, 6, 0 minus 9, nu se poate mai împărți. 6. Și aici mi-a rămas 6. Împărțit la 2 plus 1. Corect. Și acum împart 616 împărțit la 2. Facem fără să facem calculul, deci direct, 2 în 6. 2 în 6 de 3 ori și deci am 6 de 3 ori. 2 ori 3 fac 6 și nu rămâne nimic. Deci pun 0. Nu. L-ai coborât pe 1. Ai fost foarte bine. În 1 merge de 0 ori, bine. Și acum 16. Și 2 în 16? 8 ori, de 8 ori. 308 plus 1, 309. Era de așteptat că 600 împărțit la 2 fac 300 și ceva, da? 308. Nu. 309. Da. Că plus 1 de la final. Și am aflat numărul lor. Și acum după 309 împărțit la 2. Corect. Egal. Și acum pot să fac 708 plus 92 și am 90-01 minte, 10-01 minte, da, 800 ori 309 împărțit la 2 și aici pot să fac 800 împărțit la 2. Sigur. 400? Da, hai. Și am 400 ori 309. Da. De fapt pot să fac 309 ori așa. Sigur, 400. Corect. Da, și zic 4, 9, 36, 6, 3 în minte, 4 ori 0 de 0, plus 3, 3, și 4 ori 3, 12, și cobor cele două 0 ori și îmi dă
Și îl scriu dincolo 123.000. Da. Corect. Următorul exercițiu. Da. 3. Am 33 plus 37. 7, da. Nu, aici am greșit. Am scris din 4 în 4. Bun, e bine. 33 plus 37, da. Din cât vrei tu? Din 4 în 4. Aici am scris SM3. Trebuie să fie așa. Așa, plus... și atunci mai adaug încă 3, deci 40. Nu, adaugi 4, ca așa ai spus. 4, 4. Că eu am rămas tot cu gândul de 3. Da. Deci 4, am atunci 41. Corect. Plus puncte, puncte, plus... Aici am pus 105. 105. Sper 7. Să fii gândit... Sper să fii gândit corect pentru 105. Cum le-ai găsit pe 105? Că aici este marea problemă. Cum de le-ai găsit-o pe 105? La întâmplare. A, nu-i bine. Că uite, sus, din 1 în 1 e foarte bine. Din 2 în 2 te gândești să te oprești la par. Că dacă te opreai la un număr impar, era greșit. Deci, atenție, există cea mai mare problemă în compunerea exercițiului, după ce ai început să mergi din 2 în 2, din 4 în 4, cum, unde te oprești? El trebuie să fie tot în aceeași rețetă obținut, din 4 în 4. De aceea, îl iei pe 33 și îl împarți la 4. Ia să vedem, să împărțim pe 33 la 4. Păi nu se poate. Adică dăm rest. Păi da, să zicem cu restul acela. De fapt, zicem așa. 33 face 4 ori 8 plus 1. 4 ori 8 fac 32 ca să nu mai pierdem timp. Că acum asta ne-am gândit. Asta mă gândeam. 4 ori 8 plus 1. Plus 1. Și atunci aici am 4 ori 9 plus 1. Vezi că respectă. 4, 9, 3, 6 plus 1, 3, 7. Atunci am 4 ori 10 plus 1 și atunci aici am 4 ori cât vreau eu. Așa, oricât vrei tu, plus 1. Plus 1. Și atunci exact. O să iau 4 ori 66. Da. 60. Cred că o să dea 600, nu, 200. Cred da. 264 și am zis 4 ori 66 parcă plus da. 1 plus și atunci 265 bă, da 5. Deci 4, 6, 24 4, 6, 24 26, deci 265 plus 1 264 plus 1, 265 perfect, vezi? Deci nu la întâmplare să le spunem tuturor prietenilor noștri. După ce ai arătat rețeta de obținere din 4 în 4, numărul de start de început îl împarți la 4 și vezi de câte ori merge, 4 ori cât urmează, plus resturile. Restul poate să fie cât la împărțirea la 4? Poate să fie 0, 1, adică 0 perfect, 1, da. 2 sau 3, nu. Sau 3. Da, sau 3. Că dacă are 4, nu poate să fie, că mai merge o dată. Da, deci 0, 1, 2 sau 3. Da, așa se... a dat 265 cu 5 la final și 105 avea 5 la final. Avea, dar e să vezi, dacă 105 se scrie ca fiind 4 ori ceva plus nu. 1. Dacă ai baftă să fie așa, atunci este luat la întâmplare, putea să fie un număr bun. Așa că îl împarți pe 105 la 4, mergem invers. 105 împărțit la 4. Și atunci iau prima dată, iau două cifre. Da. Cred că da.
Și cel mai aproape e de 2 ori, că de 3 ori ar da peste. Și atunci da. 8, să trecem la 2, cobor pe 5, da. Ar fi cel mai aproape 5 și doar este 5. No, 5 ori 4, 2, dar și 6 ori 4 merge. Vezi că restul ăsta e prea mare. Restul ăsta e... Da, da, de cel rog de... Și atunci îmi doresc tu. Corect. Deci 105 se scrie ca fiind, ia scrie el. 105 este egal de împărțitul, egal cu împărțitorul 4 ori 26, nu? Egal. Egal cu 4 împărțitorul 4, ori 26 câtul, plus restul 1. Da, e deștept. Respectă rețeta. 4 oriceva, respectă rețeta. 4 oriceva, plus 1. Cum a fost scris? Deci cum a fost scris 33? 4 ori 8 plus 1, 37, 4 ori 9 plus 1, 4 ori 10 plus 1 și 105 este corect. Dar fiindcă tu mi le-ai spus că l-ai luat la întâmplare, eu n-am mai stat pe gânduri. M-am dus repede și bine am făcut, pentru că am punctat cum anume se ia numărul acesta pentru toți prietenii noștri. Am punctat și am spus că nu la întâmplare. Deci la răspunsul care mi l-ai dat, eu am reacționat foarte rapid. 105 ăsta n-a fost luat la întâmplare. Poate tu l-ai luat dintr-un egheșițiu, de undeva, ți-a fost propus egheșițiul ăsta undeva într-o carte, undeva de unde l-ai luat și atunci el a fost gândit în logica care am spus-o eu mai devreme. Ca urmare. Le-am inventat eu toate. Da? Ei, da. Atunci mă cuze spun, sunt încântat că... Nu, chiar nu am vrut. Mi-ați dat să fac eu, de ce am făcut? Bun. Atunci, iată că luând la întâmplare, 105 a răspuns la comandă. A fost chiar bine ales. Da. Dar ai înțeles acum, nu luăm la întâmplare, ci ca urmare rețetei de început. Păstrăm aceeași logică de obținerea tuturor termenilor din suma respectivă. Numai atunci ei sunt toți la egală distanță. Pe cei din puncte, nu îi știm. Ei sunt încă foarte mulți acolo, foarte mulți chiar. Nu-i știm, dar ei respectă așa, adăugând un 4 la cel din față, încă un 4 la cel din față și tot așa. Numai așa, ultimul pe care am pus mâna, 265, este un termen din aceeași rețetă și de aceea el suma se poate calcula. Așadar, ne apucăm de calcul, ștergem. Deci îl las pe 25? Nu, lasă-l așa pe 265. Da. Că l-am scris așa, dacă vrei, îl ai tu acolo ca temă și ți-l faci tu, poftim. Primul plus ultimul ori da. Numărul lor și numărul lor este ultimul 265 minus 33 ori din cât în cât sunt, deci ori, e bine, ori 4, da, ori 4, plus 1. Și fac asta prima dată și îmi dă 2, 3, 2, ori 4, plus 1 și am, o fac așa, de fapt nu. Puteam să fac așa aici? Acolo chiar. Atunci am 8, da. 12, 2, țin 1 în minte, și 8 și cu 1 în minte 9, plus 1, 900. Hai să vedem acum, hai să interpretăm rezultatul ăsta din 900. Nu șterge. Șters. Deci ori numărul lor. Uite, tu pleci la 33.
E plecat de la numărul 33 și sari din 4 în 4 și ajungi numai, îți dai seama dacă sari peste o parte din ei, sări peste cine? Peste 34, peste 35, peste 36 și te duci la 37. Turmă sari peste 38, peste 39, peste 40 și te duci la 41. Sigur că vor fi, nu cred că sunt 929 de terme. Eu nu cred că sunt 929, mai puțini, mult mai puțini. Deci dacă pleci la 33 și te duci până la 265, dacă ei fi avut pe toți, dar pe toți, de la 1 începând, dacă ei fi avut de la 1. Deci poate greși ceva, asta e problema, asta e problema. Deci numărul lor este greșit. Bunul simț matematic, pe care noi l-am câștigat ușor, ne spune că numărul lor este mai mic, fără discuții. Asta e greșit. Ce e greșit? Operația asta poate am făcut-o prea în grabă. Ia să vezi. Cred că asta a fost. Și atunci aici am avut 2, 3, 2, ori 4 plus 1. Așa. Și atunci o să fac așa, ca să nu văd dacă... Și atunci am avut 8, 12, 2, țin 1 în minte și 2 ori 4, 8 și cu minte 9. Da. Păi atunci... De ce? Ce am făcut? Nu e bun 265. Ba da, toată experiența noastră așa a spus. Din ultimul scădem pe primul. Și atunci ce fac greșit? Ceva e greșit, ceva este greșit. Fără discuții că este ceva greșit. Hai să ne mai uităm sus la suma dinainte. Nu mai știm câți termeni au fost. Hai să-i calculăm din nou. Că dacă ceva se întâmplă, oricum, bunul simț spune că nu sunt atâția termeni, mai puțini. Păi trebuie să fie mai puțin ca altfel. Sigur că da. Păi se vede așa, că de acolo, că sar peste, nu, doi din ei, sau chiar, nu, doi sau trei îl pierdem. Pierdem pe 34, 35, 36, trei pierdem. În fiecare interval pierdem câte trei. Și luăm pe al patrulea. Îl luăm pe al patrulea. Trei pierdem. De aceea, nu la numărul termen greșit. Numărul de termeni. Ia să mai facem o dată. Numărul de termeni. De acolo trebuie să plecăm. Deci, numărul de termeni e ultimul. Și mă uit și 265. Da. Minus. Primul 33. Da. Ori, din cât în cât sunt din 4 în 4. Păi da, ori înseamnă că se mulțesc, îi mărești numărul lor. Atunci deci, nu-i ori 4, adică nu-i ori 4 și e minus 4? Nu, minus 4. Împărțiți la 4. Asta e altceva. Că noi... Până acum a făcut ori. Nu? Hai să ne întoarcem, să-i vezi că ai făcut împărțit, dar n-ai reținut logica. Vezi? Tu n-ai înțeles. Țin minte că aici am făcut ori. Vom face probă, să vezi că ai făcut împărțit. Da? Deci, ca să înțelegi bine fenomenul, eu insist și spun, și tu ai înțeles acum. Este foarte important. Foarte. Dacă ai făcut ori, înseamnă că am greșit. Ne întoarcem și îl refacem. Acum, bine că ne-am prins de poantă, că numărul de termeni se obține din el mare minus ăsta mic, împărțit la din cât în cât sari. Ca să dea mai mic. Sigur că da. Atunci, cred că da. Plusul. Aici avem 2, 3, 2, împărțit la 4 plus 1,
Pot să fac pot să fac 232 împărțit la 4 și o să am 4 ori cât face 23? 5 ori 4, 20. Și rămâne 3. Da. 8? Da, 58. Plus 1, 59. Atunci așa, bani. Așa, da. Așa merge. 59 de termen, da. Sunt de acord. Dar ce-a fost înainte era imposibil. Adică era greșit. Împărțit la 2, da. 8, 9, 2 ori 59 împărțit la 2. Când împărțit la 2? Când împărțit la 2? Deci, da, acum, eu sunt, am rămas în urmă. Eu mă gândeam totuși numărul, dar numărul l-am calculat, plus 1 acela, știi? Când zicem el mai mare minus el mai mic împărțit la, așa, plus 1. Noi am făcut asta, 59 de acolo a ieșit. Acum calculăm suma. Exact ce ai spus tu, împărțit la 2 și știi de ce împărțit la 2. Pentru că noi când luăm câte 2... Perechi de câte două numere, nu? Și atunci, da. Din motivul ăsta. Și atunci 59 nu pot să împart la 2, așa că fac, fiindcă ca să știu din prima că 298 se împarte la 2, fără să calculez, are 8 la sfârșit și e par la fel ca 2. Sigur, se împarte categoric. Și atunci o să calculez așa, dacă pot. Sigur că poți. 2 în 2 odată. Hai că poți, sigur. 2 în 2 odată. După aia rămâne 1. Nu, 2 în 2 odată, îl pun pe 1. Stați în imagine. 2 în 2 odată, îl pun pe 1 aici. 1, da. 2 și îl pun aici și îmi rămâne nimic. Da, cobor pe 9. Cobor pe 9 și merge de 4 ori. Da. Îl pun pe 4, pasă de 8, îl pun pe 8, îl cobor pe 8 și 9. Așa. O să 49. Ca să nu mai pierdem timp. Deci da. Faci acest lucru când avem o singură cifră, antrenament încât să poți să mergi foarte repede. Da? Oh. 91, 1, 8, minte, 4, 4 ori 9, 36, plus 8 din minte, cred că 44, 4, țin 4 minte, 9 ori 1, 9 și cu 4 din minte, 13, și 5, 5 ori 9, 45, 5, țin 4 în minte, 5 ori 4, 20 și cu 4 din minte, 24, 4, țin 2 în minte, 5 ori 1, 5 și cu 2 din minte, 7. 1, 9, 7, 8. Egal cu, îl pun aici. 8791. 8791. N-am mai urmărit, dar sper că este corect. Așa, ca să... Cât era oare... Nu, s-a șters, n-am mai urmărit. Eu mă gândeam la altceva și de aceea. 8791. Era 149, parcă. Ia scrie, 149 ori 59, parcă era. 59. Da? Da, adică e corect. 140. Scrie așa încă o dată să încerc să aproximez. Adică împreună să stăm de vorbă. Scrie 149. Credeți că nu-i dată? Nu știu, poate ai dreptate. 149 ori 59. Eu aș gândi așa. Ca și cum ar fi 60. 60 ori 149. La 60... Dacă mai pun un 0 la sfârșit, fac 1049, 1050, zicem așa, 1490, 1500, 1500 ori 5, da, e bine, 8000, așa, s-a apropiat, bine, e corect. Deci, ai văzut cum am făcut? Am zis așa,
59 parcă ar fi 60. 49 parcă ar fi 50. Și atunci vine 150. 149 înseamnă 150 ori 60. Deci e bine. Acum fă calculul să vezi că așa este. 4991. Mă rog, dă mai departe. Am vrut să fiu atent, să fim atenți, să aproximăm. De fapt, te-am invitat să evaluez rezultatul. Și să spui cam cât ar trebui să dea. Un număr de câte cifre? Până în 10.000. Și 8.790, cât ți-o dați acolo, 791 este un răspuns corect. Da. Din negreșițile tale pe care le-ai propus, am descoperit niște lucruri foarte importante. Spune tu, când încep să fac un negreșițiu, n-are importanță cu cine pornesc. Numărul cu care pornesc n-are nicio importanță. Da, și am mai învățat din exercițiile astea, adică de acum, că atunci când e, de exemplu, la ăsta, nu pot să pun la sfârșit la orice număr. Așa, așa. Fac aceste perechi și fiindcă merge din 4 în 4, 4 ori, la prim pun, îmi dau seama că e 8 plus 1 și apoi 9, 10 și la final pot să pun 4 ori cât vreau eu plus 1. Corect. Dar de la primul rețeta aia merge. Că 33-ul, tu spune 4 ori ceva plus 1. Tot așa vei respecta 4 ori ceva plus 1 la sfârșit. Și cei 2 sau 3 termeni, 3 de regulă se pun în fiecare sumă, pentru a anunța pe rezolvitor că păstrezi aceeași distanță, da? Între termeni. Deci asta mi-a învățat foarte bine. Deci primul cu care pornești n-are nici importanță. O să încercăm să facem un exercițiu acum pornind tot de la 33. Tot de la 33, dar din 7 în 7. După aia pot să vă spun ceva și apoi ne apucăm? Te rog. Vreau să zic că ieri am avut 2 ore de mate și am făcut suma Gauss și, și el a descoperit metoda asta cu primul plus ultimul. Și am avut un exercițiu frumos cu X. Aș putea să vi-l arăt după ce facem. Da, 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 da. Te rog. Să ne terminăm ideea noastră și îndată să... Da, okay. Deci ați spus să încep tot cu 33? Da. Plus 7 pui, adaugi 7, da? Din 7 în 7. Din 7 în 7? Da. Wow. Deci 33 plus 7 fac... 40. Da. Plus 47, plus... Plus puncte, puncte. Și acum trebuie să descoperi ultimul termen. Și atunci aici am 4 ori 9 plus 1. Dar de ce cu 4? A, 7 ori. 7. Trebuie să faci cu 7. Deci, am rămas la așa. 7. Dar nu-i bine 7 ori. Nu-i. 7 ori fac mult. Șterge 8-ul. 7 ori cât fac aproape 33? Păi, ori 5 ar fi 35 și atunci ori 4. 7 ori 4. 7 ori 4 plus restul care... rămâne? Plus 5. Plus 5? Că 28. Ah, și e corect. Când facem împărțirea la 7, restul poate să fie de la 0 până la 6. Și apoi, am 7 ori. 7 ori. 5 și ar da 35 și atunci restul e tot 5. Sigur că da. Nici n-are cum să fie altfel. Și atunci ai 7 ori 6 plus 5. Sigur. Și aici e 7 ori cât vreau eu. Da. Și o să aleg 60... Nu, am mai avut asta. 7 ori 33. Cred că îmi dă 231. Și o să am 7 ori 7.
7 plus 5, atunci aici o să schimbe și o să am 6 aici. De 7 ori 33 cât ți-a dat? 7 ori 33 făcut 21, 7 ori 321, 236. E bine, că ai adunat și 5 ori. Corect. Și astfel ți-ai compus un exercițiu. Vezi, esențial, ține în minte și încadrează la sfârșit ăla că nu-i la întâmplare. Deci termenul de acolo nu-i la întâmplare, ci este ca urmare a rețetei pe care tu o pui, ai fixat-o, că din 7 în 7. Și atunci, ăsta e motivul pentru care rezignarea așa. Este esențial acest lucru, esențial. Altfel, greșirile sunt date greșit și nu au nicio logică. Dacă unul din termeni, unul singur, nu respectă, n-ai voie să aplici suma lui Gauss. Dacă plecam din 9-9, păi dacă din 9-9 ziceam 9 ori ceva, plus restul care avea să fie de la 0 până la 8, și toată chestiunea aceea. Dar rămâne, pe caietel îl scrii după ce vezi filmulețul. Că tu trebuie să vezi filmul. Dacă nu-l vezi filmul al tău, na, nici filmul tău să-l vezi. Poftim? Ah, vrei tema de la școală. Ei, acum, pe ăsta îl faci, îți rezolvă egheștul ăsta, nu? Ți-l rezolv foarte ușor, că e simplu. Dă să văd tema de la școală. Da. Da, șterge. Noi am vrut să punctăm care e logica. Hai să-l și rezolvăm, poftim. Hai să-l și rezolvăm repede. Nu ne ia mult timp. Nu. Deci primul, 33, plus ultimul, 236, în paranteză, oricât numărul lor, adică 236, minus primul, adică 33, stați, împărțit. Ai, asta am vrut să văd. De ce am zis hai să împărți? Împărțit, ai văzut? Ori avea mai mult decât 236. Sigur, am văzut-o. Împărțit din cât în cât, adică împărțit la 7 plus 1. Exact. Și am. Și am. 3 minus 3, 3, 3, 4, 1, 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 1
1, 203 împărțit la 7, nu știu dacă se poate. Ba da, se poate, cred că da, se poate. Se poate. Neapărat se poate. Că fac suma în ordine. Nu merge cu suma. Numai la, la 3. Totdeauna se împarte, dacă calculul cel din la sfârșit e făcut cum trebuie, se împarte, sigur. Și se zice 7 în 20 merge de 3 ori. 7, nu, 7 ori 3, 21, depășește. De 3 ori, de 2 ori. 2 ori 7, 14. Rămâne 6, 63. De 9 ori? 9, da, 29 plus 1. Până 30 și atunci am ori 30. Scrie acolo plus 1. Scrie plus 1 că ai lăsat egalul și trebuie să finalizezi egal cu 30. Așa, nu uita nicio clipă, că mai sus ai spus plus 1 și jos ai spus egal cu 29. Și 29 plus 1 nu l-am mai adunat. Egal? 2. Da. Am 362 ori 30 împărțit la 2. E, pot să fac 30 împărțit la 2. Sigur. Adică 15, 263 ori 15 și pot să fac aici? Nu pot să fac aici? Da. 263 ori 15. 15, 5, 1 în minte, 30, 31, nu m-am grăbit. 5 ori 3, 15, 5, țin 1 în minte, 6, 30, 31, 1, 3 în minte. 2 ori 5, 10, 13. Încep cu 0, 1 ori 3, 3, 1 ori 6, 6, 1 ori 2, 2. 5, 4, 9, 3. 3945. Da, deci răspunsul corect este 3000.
945. Acum poți să ștergi ce am făcut Ia. aici? Dar un pic, nu șterge. Iată cum evaluez eu dacă ai făcut corect, dacă ai făcut calculul corect. Zic așa, 263 ori 10, că 15 înseamnă un 10 și un 5. 10 plus 5. Ori 10 făcea 2630 și ori 5 e jumătatea sumei de mai înainte, apare 1000 așa și cu 2600, 3000 și 900, perfect. Deci, eu fără să urmăresc înmulțirea, asta vreau să spun eu ție, că în clipa în care faci înmulțirea, înainte de a o face, poți să faci o aproximare. Asta tot te invit, aproximare, adică să știi cam la ce rezultat te vei opri. Și eu am zis așa, 263, 15 ce înseamnă? 10 plus 5. Da. Și 263 se distribuie și lui 10 și lui 5. Deci e 263 ori 10 plus 263 ori 5. 263 ori 10 înseamnă punem un 0 la sfârșitul lui 263 și fac 2630. Da? Și când înmulțim cu 5, mai face jumătatea lui 2630. Jumătatea lui 2630 este 1000. 300, nu știu cât, și 15. Și atunci 2630 cu 1300 fac 3945. Perfect rezultatul. Și Deci, atunci poate ștergem. așa cum ai, da, cum ai făcut tu este corect, dar eu am și urmărit să vedem o evaluare, să nu cumva să greșim la mulțire. Vă spune Da. exercițiul de la școală? Da. E un exercițiu care l-am rezolvat și e foarte frumos, mi-a plăcut. Așa, deci este așa. Eu cu profesorul, ca să rezolvăm acest exercițiu, mi-a luat două pagini, deși n-ar trebui. Da. 1 Ce vedem? plus 3 plus 5 plus puncte, puncte. O să fac mai puține puncte ca să încapă pe mult. Plus Da. 99 ori, nu, plus x egal cu 2 plus 4 plus 6 plus puncte, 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 plus 100. Bun. Nu mai spui egal. Că tu ai o egalitate acolo. E o ecuație, se cheamă asta. Deci, Da. Și eu trebuie să da. acolo spui echivalent, dacă vrei, săgeată dublă. Deci, în exercițiul rei din nou, echivalent acolo. Acolo, la capăt, spune echivalent. Adică, săgeată, așa, dublă. Și înapoi. Așa. Asta este echivalent. Da? Deci, când ai o egalitate, o duci într-una echivalentă, adică o rescrii din nou. E, așa trebuie să vedem. Știți cum am rezolvat cu domnul profesor? Am făcut asta, am rezolvat-o. Și rezultatul când mi-a dat plus x egal cu și am rezolvat-o și asta. Hai să o facem repede. Prima sumă. Noi o facem rapid. Da, prima asta. Asta adică. Deci am 1 plus 99, adică 100. Notează așa, S1, S1, adică prima sumă, S1. S1 egal. 1 plus 99, adică 100. Da. Ori numărul lor, adică 99, o să fac aici repede 99, minus 1, ori din cât în cât sunt, din plus 1. Și atunci aici am 98 împărțit la 2 plus 1 și am 98 împărțit la 2, 49 plus 1, 50 și aici Da. am 50, acolo am 50 împărțit la 2 Da. și aici îmi dă așa, aici îmi dă 100, 100 ori 50 împărțit la 2. Păi pot să fac 50 împărțit la 2, Da. 25 și am 10 ori 10, 100, 100 a fost, 100, 100. 100 Da. atunci. Așa. 100 ori 25 este tot
Este 25 și adaug cei 2-0 la final. 2-0 ori, da, 2-0, 2500. Prima sumă este 2500. Suma 2 da. Este primul 2 plus ultimul 100 ori numărul lor, adică 100 minus 2 în paranteză împărțit din cât în cât, acolo merge tot din 2 în 2, plus 1. Și atunci am 100 minus 2, 98, împărțit la 2 plus... N-am e același de data trecută? Deci este 100 împărțit la 2 plus 1. Asta e numărul lor, da? Da. 49, tot 50. Da? Tot 50, sigur că da. De la data trecută. Da, de la suma 1. Da. 50, da. Împărțit la 2 și atunci am aici am 102. Ori 50 împărțit la 2 este egal cu. Și fac 50 împărțit la 2 și am 100 ori 25. Da. Atunci o să mai adaug 200. Nu. Hai să facem deodată. Hai. Insist ca să-ți dai drumul. Pe 102 poți să scrii 100 plus 2. Ia scrie așa. 100 plus 2. Hai, scrie așa. În continuare. Nu, stai, 100... 2 și pun 2 de 5 și 0. Bun, asta a fost, așa gândești tu. Dar hai să scriem cum spun eu. Deci egal, dedesubt. Hai să... 100 plus 2. 100 plus 2. Hai, te rog să spui. V-ați întrerupt. S-a întrerupt. Este corect rezultatul, dar eu vreau să-l găsești făcând calculul, aplicând distributivitatea, da? Dacă nu, mai vreau să fac. Deci 102 scrie așa, 100 plus 2. 100 plus 2, în paranteză totul de mulțit cu cât? Cu cât? Tot în paranteză. Nu, 100 plus 2 pui în paranteză. Că el a fost 102 înainte. Ori 25. Ori 25. Și egal mai departe, cu 100 ori 25. 100 ori 25, așa, plus 2 ori 25. Dar nu e 102 acolo, era 100. 100 simplu. E 100.2. Păi da, nu-l adunăm, că am pierdut, te găsiți eu. Deci se distribuie 25, se mulțește și cu 100 și cu 25 ori 2. Deci vine 100 ori 25. Scrie așa, te rog. 100 ori 25, că o să-ți explic încă o dată. Plus 2 ori 25. 2 ori 25. Și egal mai departe, 100 ori 25, care înainte făcea 2500, sau, da, 2500, plus de 2 ori câte 25, plus 50. Plus 2 ori 25, fac plus 50. Și rezultatul este 2550. Deci, eu am insistat ca să faci, nu șterge, să faci legătura cu exercițiul de mai sus. Fiindcă 102, să scrii ca fiind 100 plus 2 și totul se mulțea cu 25 și se distribuie înmulțirea, se distribuie adunări și vine 25 ori 100 plus 25 ori 2. Să fac aceste calcule mental, insist pe chestia asta. Viteza crește dacă faci niște asocieri, dacă faci niște legături cu exercițiile de sus. Vă să zic că exercițiul acesta, 100, după ce ai făcut 100 ori 25, și ai spus, bine, fac 2500. Când ai văzut că ai 102 plus 25, ai încercat să reduci la ce știai. Că pe 102, asta înseamnă să fii foarte atent pe exercițiu, să ai finețe în calcul, finețe care să mărească ritmul de lucru. Deci 102 îl scriu ca 100 plus 2 și
ori 25, cum am știut 100 ori 25 că făcea 2500, mai adaug acum 2 ori 25, ca urmare a distributivității. Deci. Și rezultatul este rapid. Cei care nu înțeleg asta, sigur, pierd niște timp. Urmează să fac 102 ori 25, mă urmărești, da? Da. 102 ori 25, lucru care se poate face, cum știi, să face mulțirea, dar pierzi un minut. Iar în timpul unei lucrări, și un minut contează foarte mult. Dacă ai scos o jumătate de minut aici, o jumătate dincolo, două, trei minute la un exercițiu și așa mai departe, tu termini foarte repede lucrarea, ba mai mult, ai și corectitudinea verificată. Pentru că în clipa în care ai zis 102 face 100 plus 2, tot ori 25, ei bine, atunci ai 100 ori 25 plus 2 ori 25 imediat, fără să faci niciun calcul mental să faci asta, da? Deci este această poantă foarte importantă pe care am vrut să ți-o comunic în legătură. Ia să scrie așa, 104 ori 25. Scrie de 104 ori 25, egal cu? 104 ori 25? Da, egal cu? Păi și eu calculez. Păi nu. Îl descompui pe 104, egal cu 100 plus 4. Tocmai ce ți-am arătat, egal mai departe cu 100. Deci, 100. Deci, acesta e format din 100 și 4. Și de asta scriu 100 sigur că 4. 100 plus... 100 plus 4. 100 plus 4. Plus 4. În paranteză, adică el 104 tot, se mulțește cu 25, cum îl vezi. Da? A, și acum am făcut așa? Da, și acum face 100. Nu, păi dacă aduni, n-am făcut nimic. Aduni, am plecat, ne întoarcem înapoi. Acum faci distributivitatea. 25 se mulțește și cu 100, 25 și cu 4. Deci egal mai departe cu 100 ori 25. Scrie egal cu 100 ori 25. 100 ori 25 ori 25 plus 100 plus 4 ori 25 plus 4 ori 25. E foarte importantă această proprietate. Deci, practic, mulțirea se distribuie celor doi. Se distribuie 25 și la 4 și la 100. Se mulțește cu 100 și cu 4. Și 100 ori 25, știi bine cât faci. Faci 2500. Nu că ai făcut-o. Da, deci aici de 2500. Și plus de 4 ori câte 25. Așa. Să pun aici așa. Deci 4 ori 25. Păi, dar ai făcut 100. 100, nu mai stăm. Și acum 2500 și cu 100 fac 2600. Egal 2600. Ai câștigat foarte mult la timp. Dar astea se fac în mintea ta. Cum la împărțire ți-am spus să facem chestia asta, asta se face. Cum? Ți se pare mai ușor în clipa în care le-a pus și le pui una sub alta să le mulțești, da? Da. Bun. Ți se pare mai ușor? Din ce motiv? Dacă pierzi mai mult timp. Ce ți-am spus mai devreme? Ți-am spus că de acum ne obișnuim la împărțirea la o singură cifră, să o facem nu făcând împărțirea așa la 2, la 4, la 7. Când avem o împărțire de făcut la o singură cifră, o facem în mintea noastră. Acest antrenament mărește foarte mult ritmul de lucru. Altfel, faci împărțirea așa cum spune la bară și acolo pierzi niște timp până tragi linia, până scrii numele, până nu știu ce, nu știu cum. Ei, trebuie de la o zi la alta, de aceea matematica presupune antrenament. Vreau să spun că un atlet, dacă pleacă din prima zi să se scrie, să spunem, la un maraton, să facă nu știu câți kilometri într-o singură zi, n-are nicio șansă. El, ca să facă acei kilometri, de 40 de kilometri, sau știu cât își propun el, trebuie să facă antrenament ani de-a rândul, zi de zi, zi de zi. Așa e și la matematică. La matematică e nevoie de un antrenament zi de zi. Matematica nu se face cu pauze. Spune unul care are o experiență suficient de mare. Deci nu se face cu pauze, nu ne mai odihnim. Ne facem dintr-un
dintr-o plăcere aceste lucruri și descoperim în fiecare zi tot fel de lucruri. Deci nu-i cu pauze. Dacă ne gândim la un alpinist, ca să ajungă să nu pună steagul acolo, tocmai pe vârful muntelui acolo, în clipa în care el escaladează partea aceea a muntelui, care foarte, cum se spune, își face toată treaba asta, dar nu ar să o poată face niciodată decât în clipa în care a făcut antrenament destul, foarte mult. Hai să mai vedem un fotbalist. Un fotbalist, ca să ajungă să stea, să intre în arenă și să-l joace, păi el în spate se ascunde foarte, foarte mult muncă, zi de zi. La fel și cu Halep, hai să zicem, tenismena noastră, la care nu voi copii, toată lumea o iubește. Păi ce se ascunde în spate? Foarte multă muncă, enorm de multă muncă, zi de zi. Dacă n-ai făcut o zi antrenament, o singură zi dacă n-ai făcut antrenament, a doua zi trebuie să faci dublu antrenamentul. Nu se poate reduce, nu spui gata, eu intru într-o pauză. Intru într-o pauză de cost, nu mai ești în formă. Exact cum s-a întâmplat acum Halep la Roland Garros, la campionatul ăsta, ce s-a întâmplat? A fost eliminat în optim. De ce? N-a mai avut o formă atât de bună, pentru că a fost poloneza aceea care a fost mai bună decât ea. Tu te bați tot timpul cu cei care nu știi. Da? Ei, când ajungi, mi-ai spus că acest Egeșițiu și a avut o stare de bine, că ai știut ce se întâmplă cu calculul sumelor respective. Ia ce înseamnă dacă informația asta ai avut-o mai devreme, cu o zi, și ai înțeles cum se calculează sumele, n-a mai fost o problemă. Dar dacă nu aveai nicio informație despre sume Gauss. Deci, nu știu, ce fac acei copii? Eu am stat și m-am gândit, tot timpul stau la asta. Proful online n-ar fi apărut dacă nu s-ar fi gândit la copiii care n-au nicio șansă. Poate sunt copiii care n-au nici ce mânca. Poate n-au ce purta. Bieții de ei. Și poate au o minte foarte bună. Dar ei sunt condamnați, definitiv, că s-au născut într-o astfel de familie. Este grav, foarte grav. Pentru aceea, profesor, și am muncit 10 ani continuu făcând lecțiile acelea, lecții de lecții. Da? Deci ăsta e motivul pentru care el a apărut. Nu, puteam să stau și eu. Puteam să stau liniștit, să fac cu totul și cu toată altceva, să mă odihnesc după ce îmi făceam orele și mai departe, sau știu eu ce. Dar cu gândul că aceia au mare nevoie, la ei gândindu-mă, a apărut profonle. Și acum să ne întoarcem la Egeșițiu, să înțelegi. Mai facem încă unul ca să mă înțelegi bine la ce vreau să spun. Ia spune-mi așa, 108, scrie 108 ori 25. Imediat îmi caut că nu știu unde am pus smart. Aici. Era în față. Opa. Deci, 100. 108. Ori 25. Este egal cu, în paranteză, 100 plus 8 ori 25, este egal cu 100 ori 25 plus 8 ori 25. Am zis bine? Da, da. Așa, și știm de aici că este 2500 și 8 ori 5, 40, 0, 4 minute, 4 minute de 16 plus 4 minute 20, cred, 200. Da, iată cum aș fi făcut, da, termen de Egeșițiu și face că 2700. 2700, da. Deci deodată, nici nu trebuia să mai puneți baltele, că 2500 și 200, asta deodată spunem egal mai departe cu 2700. Știu eu, dar așa am vrut să scriu. Da, ne obișnim repede să facem, ți-am zis, câștigăm timp. Iată cum aș fi făcut eu. Eu aș fi zis așa,
cum am făcut mai înainte cu 104 ori 25, au făcut 2100, aș fi scris rea din noi, găsiți eu, 108 ori 25. Dar e bine cum am făcut? Foarte bine, e foarte bine, dar eu îți arăt și o variantă mai rapidă. Pe 108 pot să scriu ca fiind 104 plus 4, deci egal cu 104 plus 4, 104 plus 4, totul ori 25, punem în paranteză 104 plus 4 și egal acum cu dedesubt, egal cu 104 ori 25, așa, foarte bine. Egal cu 104 ori 25 plus 4 ori 25. Adică a aplicat distributivitatea de care am vorbit. Dar 104... Dar ați spus 104. Da, deci am zis așa, fiindcă 104 ori 25 o aveai calculată mai sus. 104 ori 25 ai calculat-o și au fost cât? 2700. Dacă nu aveam... Păi dacă nu aveai, nu, nu te duceai decât în varianta cum ai scris-o acum, mai sus, 100 plus 8. Foarte bun a fost. Dar în momentul ăsta când ți-am zis 108, m-am gândit să văd dacă ești foarte atentă că îl poți scrie așa ca să folosești rezultatul mai sus. Și să o faci mental, fără să mai scrii nimic. 104 ori 25 am făcut-o, 2600, mi-a rămas 4 ori 25, mai vine 100 și 2600 și 100 fac 2700. Asta înseamnă viteză la calcul. Asta ca urmare a antrenamentului. Încă o dată spun, nu vine așa. Nu vine decât ca urmare a antrenamentului. Nu-i poveste la matematică. Este antrenament, repet, antrenament și cu plăcerea de a face legături dinainte, cu exercițiul de mai înainte. S-a modificat, nu știu ce. De unde mi-a venit în minte așa? Când exercițiul de mai sus, ai avut așa, în prima a fost ori 50, cât a fost, prima sumă cât a fost calculată de tine? 2500, parcă a fost, nu? Da. 100 ori 50, ori 25 acolo, da, 25 ori 100, 2500, și cealaltă a fost 102 ori 25. Și eu aș fi vrut să faci calculul acesta deodată pe baza calculului dinainte. Deci dacă tu te prindeai că mai adăugăm la rezultatul 2500 doar 2 ori 25, 50-ul, dădeai repede răspunsul 2550. Între copiii care stau și fac calculul la mână și stau și migălesc acolo și pierd timp, diferența se face foarte rapid între copiii care au sesizat chestia asta. Dar ei sesizează, ai șansa să sesizezi numai dacă e antrenament foarte mult. Deci nu-ți povești asta, sunt concrete lucrurile. Eu nu mă agățeam de treaba asta și nu-mi venea în minte să fac așa ceva decât ca urmare a faptului că ieșițul nostru a presupus. S1, hai să scriem dedesubt. S1 este 2500, scriem 2500 plus X. 2500 plus X egal cu 2550, nu? Da, da. Egal cu 2550. De unde X-ul va fi egal cât? Va fi egal 2550 minus 2500. Deci X egal cu 50, simplu. X egal cu 2550 minus 50 și egal cu 50. Gata. Să știi că nu trebuie scrisi toate acestea. E prea banală chestia ca să nu spui rapid din prima. În clasa 5 îți dau răspunsuri foarte rapid. X egal cu 50 terminat exercițiu. Îmi spuneai că la acest exercițiu tu ai lucrat vreo două pagini acolo, da? Da. Păi el a... Uitați-vă. Uitați, el a făcut în mai multe, aproape două pagini, o pagină jumătate așa. Uitați, aici, stați când vedeți, aici am scris prima dată exercițiu. Da. Și de aici, credeți-mă că n-am mai înțeles nimic decât puțin. Da. Și el a făcut ce a făcut el. Da. Și apoi a rezolvat și aici.
Și atât. Da. Dar uite, tu acolo, el a vorbit despre formulele Gauss, a explicat așa cum am explicat eu aici, ca să se înțeleagă. După dacă, părerea nu, mea, dacă nu știam de la dumneavoastră și el era primul care mi explica de suma Gauss, nu înțelegem. Sigur că da. Sigur că și da. Cea... A făcut aici, să subliniez că nu se vede, asociativitatea, element neutru, ce am mai făcut aici, comutativitatea, mai făcut ceva pe aici, ia uitați, și-a notat distributivitatea. Uite, asta, tocmai asta insistam eu acum foarte mult. Deci a făcut asociativitate, da. Și-a dat un exemplu acolo. Da. Este împotriva firii tot acolo ce se întâmplă. Deci aceste lucruri care se fac acolo, tu te-ai întors de la școală fără să ai nimic. Dar nimic, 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 nimic. Deci acele lucruri sunt totale, fără nicio relevanță, decât doar că le ai pe caietel și dacă te vrei să te uiți pe caietel, nu o să înțelegi nimic. E, puțin așa, înțeleg, dar puțin. Ce să poți să înțelegi? Nu ai înțeles nimic, că trebuia invers la exemple plecate. Ca să-ți dea că A pe lângă B plus C egal cu A ori B plus A ori C, e zero. E zero. Zero metodă. Da, asta e școala care se face și de aceea copiii sunt în situația asta. Am să mă întorc din nou la ieșițul ăsta pe care l-ai avut aici. Deci, practic, s-au ascuns aici calculul celor două sume a numerelor impare, mai întâi 1, 3, 5, 99 și în partea celălalt al numerelor pare. Da? Iar în clipa în care tu știi să calculezi orice sumă Gauss, orice sumă a căror termeni sunt în relația aceea perfectă, fiecare să obțin din cel din față adună ceva, n-a mai fost nicio problemă. Doar că niște probleme s-au evit în ceea ce privește viteza de lucru. Viteza de lucru. Iar viteza de lucru, ți-am spus, este bună sau crește de la o etapă la alta dacă e antrenament. Deci de reținut că în clipa în care o sumă e calculată și cealaltă a avut doar o modificare finuță. În loc de 100 de termeni, 100 ori 25 a fost 102 ori 25, la asta nu mai pierdem timp. Ai înțeles că s-a aplicat distributivitatea. Că pe 102 le-ai scris ca fiind 100 plus 2 și înmulțit cu 25. Se distribuie, de-aia e proprietatea, se distribuie mulțirea sumei. Deci 25 se înmulțește și cu 100 și cu 2. Dar 25 putea să fie fie în fața parantezei, fie după paranteze. Ca mulțirea e comutativă. Deci poți să zic 102 ori 25 sau 25 ori 102. Este același lucru. În clipa în care vi s-a vorbit despre proprietatea de distributivitate și nu ai un exemplu dat acolo, nu ai ce să înțelegi. Ba da, am un exemplu. Păi da, am văzut ce fel de exemplu. Ce exemplu? Chiar dă-mi-l, te rog. La distributivitate. Uitați cu 7 aici. Se vede? 7 ori? 3 plus 2, parcă. Eu văd în oglindă. 7 ori 2, 21 ori. Da. Dar cu el trebuia început, nu cu... Da, el a început cu A și cu B și n-am înțeles nimic. Păi vezi. Dar dacă el începe așa, hai să scriu pe exemplu tău. Hai să scriu pe exemplu. 7 ori cât are? Era 7 ori 5, da? Scrie. Da. 7 ori 5. Era așa frumoasă tabla că cred că o să-mi doar să șterg pe cealaltă, să scriu pe cealaltă parte că nu vreau să o șterg. Nu vrei să o ștergi. Dar o găsești în film. O găsești în film. Nu-i problemă. Tu nu vrei să te mai uiți pe film, dar uite-te și pe film. Ba nu, dar arată prea frumos. Bine, arată prea frumos, arată. Scrie acolo, 7 ori 5, pe exemplul lui mergem.
7 ori 5. Ori 3. E, nu, scrie așa, 7 ori 5, că așa a fost, da? 7 ori 5. În paranteză, 3 plus 2. Da, scrie așa, 7 ori 5, egal acum mai departe. Pe 5 îl scriem ca 3 plus 2, da? Egal cu 7. 7 pe lângă, înmulțit, adică, și fiindcă e o sumă, punem o paranteză. Deci în loc de 5, nu, în loc de 5 scriem 3 plus 2. Deci trebuie să înțelegi bine că noi l-am rupt pe 5-ul ăla, dar 3 plus 2 să punem paranteză, că 7 se mulțea cu 5, iar 5-ul l-ai rupt în 2, în 3 plus 2, așa, din motivul ăsta. Deci Alesia înțelege că tu ai avut 7 ori 5, dar în loc de 5 ai pus 3 plus 2. Și cum 7 se mulțea cu 5-ul, el trebuie să mulțească acum cu cine? Paranteza aceea toată. Adică și cu 3 și cu 2. Deci egal cu 7 ori 3. Deci egal mai departe cu 7 ori 3. Se distribuie, da? Înmulțirea se distribuie adunării. Egal cu 7 ori 3. Plus 7 ori 2. Și dacă facem calculul, cât face? 7 ori 3, 21. Plus 14 și face 35. Exact cât este 7 ori 5. Eu asta folosesc foarte tare la tabla mulțirii. Și scrie acum 7 ori 8 dedesubt. 7 ori 8. Ca să vezi ce chestiune din clasa a 5-a când vorbesc. Egal cu 7 pe lângă, în loc de 8 scrie 5 plus 3. 5 plus 3 și egal cu 7 ori 5 plus 7 ori 3. Da? E zis 7 ori 3 plus 7 ori 5 și egal cu 21 plus 35 egal cu 56. Când să înveți tabla mulțirii, fiindcă 7 ori fac 56, îți este greu să sau treci un timp până când tu faci această conexiune. 7 ori fac 56. Și atunci eu am procedat așa. Pe 8 totdeauna l-am scris ca fiind 5 plus 3 și am ajuns la 7 ori 3 plus 7 ori 5. Dacă nu știu cât fac 7 ori 3, atunci mai dedesubt scriu așa. În loc de 7, pe 7 ăsta zic ca 5 plus 2, i-a scris să desfacem și mai mult. Deci la egal, hai să luăm dedesubt din încă o dată, 7 ori 8, la capăt. 7 ori 8 egal cu 7 pe lângă, cum a fost 5 plus 3, 7 pe lângă. Pe lângă, deci deschid paranteza, 5 plus, cum a fost mai sus scris încă o dată, 5 plus 3 și egal mai departe cu 7 ori 5, da, plus 7 ori 3. Și să zicem, Alesia, că nu ți-amintești cât fac 7 ori 5, nu ți-amintești. Și atunci vei scrie egal mai departe, în loc de 7 pui 5 plus 2, deci egal cu 5 plus 2, 5 plus 2 în paranteză, adică fostul 7, 5 plus 2 închide paranteză, ori 5, plus, nu știi nici cât fac 7 ori 3, nu știi. Și atunci în loc de 7 pui 5 plus 2 și în paranteză ori cât este acolo, ori 3, nu? Deci Alesia, am zis mai devreme că pe 8 l-am scris ca 5 plus 3. Da. Și ai zis 7 ori 5 plus 7 ori 3. Și nu știi tabla mulțirii și nu știi cât fac 7 ori 5. Și atunci pe 7 la rândul el scrie ca fiind 5 plus 2, da? Și ori 5 ori, da. Plus 5 plus 2, celălalt 7, ori 3. Și acum disfaci, iarăși mulțește acolo, 5 ori 5 și este egal cu 5 ori 5,
Da? Se distribui 5. Plus 5 ori 2. Plus 5 ori 2. Și am terminat-o pe prima paranteză. Plus 3 ori 5. Plus 3 ori 5. Și plus 3 ori 2. Întrebarea mea este următoarea. Nu, vreau să-mi explici tu acum. Fă-mă să înțeleg eu, după ce ai scris acolo. De la început de aici? De acolo. Am de făcut 7 ori, nu mi-aduc aminte. Începe așa cum ți-am spus. Avem 7 ori și am scris 7 ori, în paranteză, 5 ori 3, 8, adică practic 7 ori, dar l-am desfăcut pe 8. Este egal cu 7 ori 5 plus 7 ori 3 plus... Se distribuie, vreau să insist, se distribuie 7, se înmulțește 7 și cu 5 și cu 3, ca să înțelegi bine. Da? 7 ori 5 plus 7 ori 3. Și iar spui, nu mi-aduc aminte nici 7 ori 5. Nu mi-amintesc nici 7 ori 5, nici 7 ori 3. Și atunci pe 7-le astea îl rupi ca 5 plus 2. Și respectiv, și într-o parte și în alta. Și acum zic, 5 ori 5, asta vreau să-mi explici, da? Da. Hai, iau de la început, 7 ori 8. 7 ori 8 egal cu 7 ori 5 plus 3, adică 8, egal cu 7 ori 5, l-am distribuit. Da, am aplicat distributivitatea. Da, plus 7 ori 3, plus, nu mi-aduc aminte cât e 7 ori 5. Ori 5 și nu mi-aduc aminte nici 7 ori 3 cât dă. Așa că le-am desfăcut și am scris 5 plus 7 de aici, ori 3, și am rezolvat și mi-a dat 5 ori 5 plus 5 ori 2. De la prima înmulțire. Da. De la prima înmulțire, 5 ori 5 plus, da? Plus 3 ori 5 și plus 3 ori 2. Corect. Și acum să fac calcul, să vedem dacă mi-e să... 5 ori 5. Plus 5 ori 2, 10, plus 3 ori 5, 15, plus 3 ori 2, 6, egal. Da. Îl adun pe... 25 cu 40. Plus 10 plus 6, 16 și îmi dă 56. Corect. Iată că e corect. Ei, știi, la clasa a doua, când se face tabla mulțire, eu așa îmi pun cu ei. Și le-am spus așa, dragilor, cum să faci tu 7 ori 8? De ce să te sancționez? De ce să mă cer cu tine? De ce să ridic eu glasul, să ridic tonul la tine? Nu-i mai bine ți explic ție toată chestia asta? Adică șaptele, cum să scrii, 8 ce s-a întâmplat, distributivitatea și aplic proprietatea și fac toată chestia asta. Iar tu când ajungi să faci treaba asta, Alexia, tu simți nevoia să memorezi. Și spun, decât să fac toată povestea asta, mai degrabă să țin o minte că 7 ori fac 56. Deci tu ca ele ai de câștigat enorm de mult. Iată că acum ai ajuns la 5. Așa tu nu știi nimic de distributivitate. Pentru tine e o noutate absolută. Ce s-a vorbit acolo în clasa a treia când, sau a doua, când s-a vorbit de mulțire, dar nu ți-a fost clar deloc ce înseamnă cum se leagă mulțirea de adunare. Puțin mulțirea. Mi-a fost. Da? Că din clasa 0 până în clasa 2 am avut o doamnă foarte bună care explica. Bun. Ce a fost, cum spui, dar a fost numai în plan teoretic, că ți-ar fi rămas ceva. Dar dacă la învățarea, când ai învățat tabla mulțirii, insista pe chestia care ți-o spun eu, ar fi fost extraordinar. Deci sunt niște lucruri, dacă se fac la timp, încă în clasele mici, sunt de mare folos tot timpul, deci toată viața de acum, tot timpul când vei avea de mulțit o paranteză cu un număr, trebuie să știi că se mulțește numărul acela cu fiecare termen din paranteză.
Și după ce el a vorbit de chestia asta și vă convingea printr-un exemplu din la tabla mulțirii, spunându-vă așa cât e important, și voi știați că 7 ori fac 5 de 6, dar uite cum se poate ajunge. Și din toată chestia asta, făcând mai multe exemple, hai să notăm pe când am scris acolo, pe 7 cu A, pe 5 cu B și pe C cu 3. Zicem așa, A pe lângă, deci notăm A egal cu 7, B egal cu 5, A egal cu 7, B egal cu 5 și C egal cu 3. Și atunci apare formula A pe lângă, adică în loc de 7, A pe lângă. A pe lângă B plus C, A pe lângă, deschidem paranteza, A pe lângă, adică mulțim. Cu B plus C, B-ul este, cât am spus noi, că e 5, B, plus C, care este 3, egal cu A ori B, adică 7 ori 5, plus 7 ori 3. A ori B plus A ori C. Plus A ori C. Asta mi-explică și el, dar el nu explică cu cifre, cu numere și nu înțeleg și el numai cu cifre și de asta, dar acum mi-e clar cu ăsta. Păi de ce crezi că a apărut prof online? Iar întreb. Pentru toți copiii, de oriunde ar fi din lume. De ce a apărut prof online? Pentru că el era supărat foarte tare că tocmai invers merg toți. Merg de la teorie. Ce să-i spun de o teorie unui copil când el nu înțelege cum să leagă la B și ce înseamnă chestia asta? Deci ei nu reușesc să coboare la nivelul la care sunteți voi. De ce au apărut? Altfel, stăteam și eu liniștit, copiii mei au terminat, sunt acolo unde sunt, nu m-a mai interesat nimic. Dar din nevoia, pentru că iată, tu aveai nevoie. Întâmplarea face când am cunoscut, nu? Întâmplare. Fericită pentru tine. Dar pentru cei care nu știu de asta, asta e tristețea mea foarte mare. Ei nu știu, și iar eu cu un singur copil stau așa de vorbă, nu-mi prea mi-e comod. Pentru că eu am tot timpul în mintea mea pe toți cei care toți cei foarte mulți, foarte, foarte mulți, care au nevoie de asta. Deci asta e tristețea mea. Deci, din toată discuția asta, am înțeles că trebuie plecate de la exemple spre partea teoretică. Nu de la niște formule aruncate și pui eu un exemplu și cu asta e terminat acolo. Dacă mai ai ceva să mă întreb, uite, chiar așa, ia să du-te pe tabla cealaltă, că mi-a venit în minte o chestie. M-am întrebat. Creta? Da, cu creta. Să te duci pe partea aceea, întoarce tabla, că tu nu vrei să ștergi. Nu se mai vede și tu vrei să păstrezi ceea ce ai scris. Dar acolo trebuie să ștergi acum tot. Văd. Gata, acum aștept. Și chipuiți că printr-o televiziune unde nu stai așa cu la calculator, nu stai comod, vezi la televizor lecția predată de prof online în varianta asta și atunci și profesorii, toată lumea va fi sprijinită. Și toți cei care n-au nicio șansă, lor le oferim o șansă foarte mare, foarte mare, tuturor.
Și asta e marea problemă care trebuie să, mai ales să se intre acum, se pare că ne ducem spre ce înseamnă varianta numai online. Știi, m-am întrebat așa, mai Alesia, cum, cine a inventat și înmulțirea asta, că nu ajungea numai adunarea și scăderea? Putea să rămânem numai adunarea și scăderea. De ce a fost mai întâi înmulțirea și pe urmă de ce împărțirea? De ce nu mai complicat cu asta? Cine a avut ideea asta să complice lucrurile? Google arată cine a inventat. Poftim? Cred că pe Google arată cine a inventat înmulțire. Cred că arată pe Google. Google ăsta este nemaipomenit. Pe voi vă... Orice întrebare ar avea un om, nu? Da. Uite, eu nu m-am gândit să caute Google. Cine a inventat înmulțire? Poftim? Acum, aici mi-apare de la cele mai căutate cine a inventat matematica. Cine, chiar și așa asta e. De ce trebuie matematica asta făcută? Cine a inventat tabla mulțirii asta? Cine a inventat tabla mulțirii? Cine? Da. Cine? Arheologii japonezi au descoperit o tabletă din lemn cu un fragment din tabla de înmulțire realizată în secolul al VIII-lea. Se știe că nu a fost folosită de copii, ci de adulți. Bun. Dar eu mă gândesc la o problemă practică. Totdeauna m-am pus așa. Uite, într-o livadă sunt... Pitagora. Pitagora, da? Da. Pitagora și fost. Dar hai să vedem cum cred eu. Acolo, așa cum spui tu, s-a fost întâlnit, dar oamenii au apărut înmulțirea, împărțirea din nevoia de a șușura treaba, bănesc eu. Ia uite-te. Da, exact. De exemplu, se duceau în livadă și sau la piață și cumpărau diverse mâncăruri, de exemplu, și nu știa cât îi trebuie sau cât a cumpărat sau când plăteau, ce restea mai rămas. Da. Deci de la nevoi practici, concrete. Dar uite, să facem o problemă clară, așa. În livada unui gospodar sunt 79 de meri. 79 de meri. Da? 79 de meri. Și fiindcă e toamnă, deci sigur se pune și 9 meri. 79 meri. Și fiecare măr dă o producție de 137 de kilograme. Deci puncte. După mere? Da, punem puncte, adică dăm acum practic cum se enunță problema. Sunt 79 de meri, puncte, adică cuvintele care ar trebui să mai fie scrise, nu le mai scriem. Și spun 139 de kilograme, un număr. 139 de kilograme. Un măr. De regulă se scrie în linie, adică cum în puncte, acolo se scria 139 de kilograme, un măr. Da? Deci 139 kilograme obținem de la un singur măr. Și stând de la coloseala cu reglamere. Am să iau niște oameni. Cam fac eu estimații un măr cam în jur de 139 de kilograme. Deci, 9 de meri sau contrarupări? Da. Iar și conexiunea slabă.
Deci, mă auzi? Acum da. Deci sunt 79 de meri, 139 kg de meri și el vrea să aibă lădițe, să-și procure lădițe. Și într-o singură lădiță intră, să spunem, 29 de kilograme. Deci o lădiță, da, o lădiță, 29 de kilograme. Cât? 29? Da, 29 de kilograme. Și se întreabă câte lădiți îi sunt necesare. Câte lădiți îi sunt necesare. Deci are 79 de mere. Un măr are... Are 79 de meri. Meri, pomi. Pomi, în sensul ăsta. Deci... Are 79 de pomi în livadă. În livadă sunt un singur pom, un singur pom, un singur măr. Un singur copac, deci. Un singur copac îi dă 139 de kilograme. Și într-o lădiță încape 29. Și câte lădițe îi trebuiesc? Iată problema lui practică, concretă. Haideți să vedem într-o lădiță. Păi, într-o lădiță trebuie 29 de kilograme. Câte lădiți cumpără? Păi, trebuie să are 79 de copaci și un copac 139 kilograme. 139 împărt... Nu. Dacă ar fi avut doi copaci... Ce? Cât ar fi avut dacă la un singur copac e 139? La doi copaci? 139 sau 139? Sigur că da. Și deci dacă, zice, producție... atunci dacă are 79, atunci fac 139 ori 79? Da. Deci e corect? Nu știu. Tu spui. Deci dacă ar fi fost doi copaci, îi adunai două, da? De două ori. Dacă ar fi fost trei copaci? Ori trei. Deci adunăm de trei ori, nu? 139 plus... Ia scrie așa. Deci 139 plus 139 plus 139. Deci trebuie să adunăm pe 139 de câte ori trebuie să adunăm, da? Fiecare copac de câte ori se adunăm? De 79 de ori. Ia scrie tu. 139 plus 139. Scrie așa, scrie așa. Plus puncte, puncte, plus 139. Deci 139. Plus 139. Și plus puncte, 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 plus așa mai departe, că știi ce înseamnă, nu? Plus puncte, puncte, plus 139. Așadar, în mod clar, e vorba să adunăm de 139, de câte ori să-l adunăm? De 79 de ori. De 79 de ori. Ia închipuiți tu că faci un cârnat de ăla, de 139 plus 139 plus 139, puse unul sub altul și le aduni acolo și muncești. Ei, dar în loc să le aduni așa, mai de grabă, zici, 139 ori înmulțit, nu? Da, așa facem. Vezi că din nevoia asta, ca să nu facă adunare repetată. Deci înmulțirea a apărut din nevoia de a nu munci. Asta e povestea. Deci în loc să faci 139 plus 139, el stătea acolo pietru de el și se chinuia că să adună toată noaptea, să adună 139 la fiecare copac, să vadă toată producția. Deci, înmulțirea apare din nevoia de a nu face adunare repetitivă, adică adunare repetată de mai multe ori.
același număr, să-l adun de mai multe ori. Cum să faci așa? Atunci spui egal acum cu 139 ori. Deci fac înmulțirea 79. Dar spune în linie cu el, nu sub el, nu. Ori 79. Ai scris tu așa. Și acum încadrează, că de aici a apărut mulțirea. Din nevoia de a nu mai face adunarea. Repetat. Ăsta e motivul. Nu am o simțit nevoia să facă, să-și ușureze munca. Cât nu era el, cum să spun, nu a fost deloc bucuros să facă. Deci mulțirea din ce motiv a apărut? Să nu facem adunare repetitivă. Da? Din motivul ăsta. Să nu facem 139 adunat până când amețim. Ei, ăsta e motivul cu adevărat. Da, da. Acum, tabla mulțirii. Păi când se facă 9 ori 9, nu știa să fac asta. Și îl făcea 9 plus 9 plus 9 plus 9. Păi vezi. Și de aceea, în loc să facă adunare repetată 9 plus 9 plus 9 din 9 ori, o mai degrabă o țin minte. Da? Când folosești, de-aia te învățăm tabla mulțirii, când ne folosești în practică. Nu că avem așa o mare bucurie de a ne apuca de... Că de regulă ce fac? Toți oamenii fug de muncă. Nu le place să muncească. Nu le place. Și oamenii fac să face diferența foarte repede între oameni. Unii sunt acei cărora le place să muncească și o fac cu plăcere. Repet, o fac cu plăcere, chiar dacă nu le cere cineva. Cum să te convinc că mie nu mi-a cerut nimeni să fac chestia aceea? Ca să fac 10.000 de ore de film, nu mi-a cerut nimeni. Am făcut-o eu în 10 ani muncind, fără să mi-o ceară nimeni, fiindcă am simțit că mi-o cereți voi, copiii. Ăsta e motivul. N-am avut nicio altă... Nu m-a remunerat nimeni, nu mi-a dat nimeni, bani din contră. Am cheltuit foarte mult, că am filmat camere de filmare, etc., etc. Deci ăsta e motivul. Transmitem mesajul muncii. Să știm să muncim ca să obținem ceva. Nu se obține așa simplu. Iar împărțirea, noi după ce găsim toată cantitatea asta, ia mulțește tu acum. Mulțește acolo, să vedem cât ne dă rezultatul. O, am încadrat foarte frumos, așa că fac o scrie ceva. Am înțeles că să se vadă în film de ce a apărut înmulțirea în dreptul său. Poți să scrii acolo, o să scrii tu în cuvinte, din nevoia de a fi mai ușor, nu? De a fi mai simplu, de nevoia asta. Și acum mulțește-te. 91. Da. 1. Da. 8 în minte. 9.327 și cu... Stai puțin, deci. 9.327 și cu 8 în minte. 15.35. Cred. 5. 3 în minte. Nu, dar nu sunt nimic, că tu ești acolo la loc, nici nu urmăresc, nu mă interesează. 9 plus 3, 12, pun un 0, încep cu un 0, da. Și zic 7, 9, 63, 3, țin 6 în minte, 7 ori 3, 21 și cu 6 din minte, 27, 7, 27, 2 în minte, 7 ori 1, 7 și cu 2 din minte, 9, trag linie și adun. Și aici da. Îmi dă 1, da. Aici îmi dă 8, da. Aici îmi dă 9 și aici îmi dă 10. Și el are o producție de 10.981 de kilograme, da? Asta e producția toată din mere.
Și acum vrea să vadă câte lăzi va folosi. Păi dacă are, păi dacă are 10.000, dați spuneți un punct. Da. 10.981 și câte lăzi trebuie? Păi 10.981 și o lădiță poate să aibă 29 de kilograme. Da. Părțit la 29? De ce mă întrebi? Eu nu pot răspunde, că nu știu. Dacă el nu știa tabla, nu știa tabla împărțirii, el nu știa să facă împărțiri. El nu avea nicio idee. El zice, băi, cum fac eu? Câte lăzi îmi trebuie? Mă, ce să fac? Cum să fac? Și cred că ca să vadă câte lăzi, încărca o ladă, o punea deoparte. Iar mai încărca o ladă. Adică scădea din toată cantitatea, din 10.981, ia scrie și tu, 10.981 minus 29. Da? Așa, 10.981 minus 29. Da? Minus o ladă. Minus o ladă. Minus 29. No, dar nu scrie așa. În prelungire, după minus scrie. După minus scrie. Nu. Sau, ai scăzut. Ai scăzut acolo, minus 29. Face scăderea și mă rămâne, nu? Mă rămân, mă e destul. Și cât? Stai, să fac. Un minus 9, m-am prumut 10 1 cu 2. Aici mi-a rămas 7, minus 2, 5. Și mi-a rămas 9, 0, 1. O ladă. 10.952. Și acum mai scade o ladă. Încă o ladă. Minus iar un 29 cu altă culoare. Minus. Iar un 29. Nu? Se vede cu galben, da? Se vede. Da. Și acum dă 2 minus 9. Se poate mă împrumut aici. 10 minus 9, 1 și cu 2, 3. Aici mi-a rămas 3, 4 minus 2, 2. 9, 0, 1. Încă o ladă. Încă o ladă. Iar mai scade. Încă o ladă. Și continuă. Și continuă ca să vadă câte lăzi îi trebuiesc. Până într-o în spațiu. Păi, până când termin toată cantitatea de pus în lăzi. 3 minus 9 nu se poate, mă împrumut 10 minus 9, 1 cu 3, 4. Așa. Stați că vă zic ceva. Da. Așa, am împrumut aici, mi-a rămas 1, minus 2 nu se poate, mă împrumut aici, 10 minus 2, 8, cu 2, aulă, ce-am dărmat, 8 și cu 2, 9, 10, 0. Dar de ce 0? Păi nu. Am greșit ceva. Ia vezi. Deci 3 minus 9 nu se poate, mă împrumut aici. A rămas 1 acolo, țin minte. 10 minus 9 nu se poate. Deci 10 minus 9 nu se poate. Nu 10 minus 9 nu se poate. Deci 3 minus 9 nu se poate. M-am împrumut aici 10 minus 9, 1 cu 3, 4. Aici m-am împrumut. Mi-a rămas 1 minus 2 nu se poate. M-am împrumut aici 10 minus 2, 8 plus 1, 9. No. Aici mi-a rămas 8. Da. Aici mi-a rămas, adică n-a rămas nimic, tot 10. Dar uitați, aici vine 1, 2, 3. Deci... De-abia 3 lăzi o făcut, nu? El a numărat 3 lăzi până acum. Și el mai scade 29 și el mai scade 29 și trebuie să scadă așa până când epuizează toată cantitatea. Și pe urmă numără câte scăderi, câte lăzi. Înseamnă de câte ori au scăzut câte 29. Deci în loc să facă chestia asta, în loc să facă scăderea asta repetitivă, la mulțire a fost adunare repetitivă, acum scădere repetitivă, ca să vadă de câte lăzi are nevoie, el
s-a gândit să facă împărțirea. Împărțirea, deci, a zis... bine cum am zis. Păi ai spus bine, dar eu am vrut să spun de... Și cum a inventat-o împărțirea? A inventat-o din nevoia de a nu munci mult. Deci din nevoia de a nu munci foarte mult. Extraordinar de mult. Din nevoia practică. Deci nu așa că eu vin cuiva... Uite, dacă te-ai lăsa pe tine să faci scăderile astea până termin pe 10.981 acela și spui urmă să-ți numeri de câte ori ai scăzut 29, păi te-ai plictisit, te-ai enervat. Dar când mă țineți toată aici, poftim? L-aș face. Ai face? Bun, te las să faci atunci. În seara asta te las să faci, să vezi de câte ori. Știi de câte ori? De ordinul sutelor. Deci de ordinul sutelor vei scădea. Da. De câteva sute de ori. Eu zic că nu le fac, dar n-am loc pe tablă. Păi vezi, nu. Vezi? Nici pe tablă, nici pe masă, dacă te piperezi dacă scrie. Da? Deci nu-i loc să faci scăderea asta repetitivă. Deci omul ce am simțit? Nevoia practică să facă mai degrabă asta, să facă mai degrabă împărțirea. Și-au inventat împărțirea. Deci ce condițiile concrete l-au pus pe el și așa mai departe până termin toată cantitatea. Și cât de câte ori scade, de atâtea ori înseamnă, de atâtea lăzi va avea el nevoie. Adică aici fac așa că continuă până. Așa, continuă până când termină toată cantitatea și până le numără. Și așa stând el, în noaptea asta, bietul de el, gospodar, a doua zi nu mai era în stare din nimic. Era frânt, oboset, ca să fie adunat. Dar chiar a făcut atâtea? Păi da, dacă era... Dacă nu era inventată înmulțirea și scăderea. Nu era. Și atunci el nu avea cunoștințe, decât când și-o dat el seama cât a muncit, atât o trebuie să-și pună mintea la treabă și să inventeze înmulțirea. Dar ca să inventeze înmulțirea trebuia să știi tabla înmulțirii și atunci o coborâ și o învăța tabla înmulțirii și așa o învăța pe copiii lui, copiii copiilor lui și așa mai departe, din generație în generație s-au ajuns să se facă în școală ca lucruri de bază. Deci iată că nu e o întâmplare că se facă așa. De ce toți copiii trebuie să știe aceste operații? Pentru că ne sunt de mare folos. Deci în seara asta ți-am spus că matematica a fost pusă la punct și toate informațiile, toate chestiunile, teoriei, tot ce ai auzit și vei auzi în continuare, n-au venit din nevoi de a-ți ușura munca. Deci de a-ți fi ții de mare folos în activitatea curentă, de zi cu zi. Omul a inventat aceste lucruri, atât mulțirea și împărțirea. Mulțirea o face pentru a nu aduna acolo de atâtea ori 139, iar împărțirea, în loc să facă scăderi continuu, repede, aceeași cantitate să scadă, continuu, am inventat împărțirea. O să ne oprim aici și sper că ai înțeles de ce e atât de frumoasă matematica, de ce e atât de importantă. Ea se folosește în diverse împrejurări. Ce ar fi, cum se culeagă ăsta, cetățeanul ăsta, nu, merile, și să n-aibă lădiți pentru a doua zi. Mă, ce le punea el? Făcea acolo să stricau. Deci vezi nevoia concretă. Câte lăzi trebuie să pregătească el? Și atunci și-a făcut un cap. Ăsta, numărul ăsta împărțit la 29. Asta. Ia fă numărul acela împărțit la 29, să vedem cât ne dă. 10.981 împărțit la 29. Așa că se fac aici... De desubt acolo. Lasă acolo. Da. Dacă am loc, dacă nu... pot să fac ăsta direct așa. Așa, fără. Ca să nu mai pierd spațiu. 29. Wow.
fiindcă două cifre are împărțitorul și noi luăm tot două cifre. Dar fiindcă nu putem să facem... zicem că am pune 1 și ar fi prea mare, ar fi mai mare decât 10, n-am putea să scădem, așa că luăm 3 cifre, luăm 109. Da. Și zic 29, oricât să dea așa, aproape de 109 sau chiar fix. Așa. Și dacă aș lua, să iau prima dată 2, să mă gândesc, 1 ar fi, nu, 2, 2, 9, 15, 8, 1 în minte... 2 de 4 e cam mic. Da, cam mic. 5. Luăm de 3 ori. De 3 ori. De 3 ori ar fi 3, 9, 27. Aproape bine. 7, uite cum gândesc. 29 e aproape de 30. 3 în 10 merge de 3 ori. Gata, merge 3 ori. Deci ăsta e motivul care îl fac rapid. Da? Merge de 3 ori. Hai să dăm drumul la lucru. 3 ori 9. Imediat. Așa. 3 ori 27. Scriu 7 sub 9. Da. Și țin 2 în minte. 3 ori 2, 6. 6 plus 2, 8. 87. Trag line, scad. 9 minus 7, 2. 0 minus 8 nu se poate, mă frământ aici. 10 minus 8, 2. Plus nimic, 2. Aici mi-a rămas 0, deci 22. Și acum bun. Îl cobor pe 8. Sigur. Așa, îl cobor pe 8. Așa. Și zic... cât ori 29 să dea aproape de 228. Și de 3 ori a dat 87, merg eu de 5 ori. Mai analizăm o dată. 29 e aproape de 30, da? 29, face 30. Ca 3 în 22, 30, dacă ar fi fost 3, e cifra 10-lor, 3 în 22 de 7 ori. Deci de 7 ori merge, ca să ne ducem... Asta e analiza care tot te invit să o vezi, pentru că 29 e foarte aproape de 30. Iar de 7 ori să ne ducem și cred că merge. 7 ori 9. Așa, 7 ori 9, 63. Ia, mai am loc. 63. Scriu mai mic. 63, 3. Da, scriu mai mic, da. 6 în minte. 7 ori 2, 14 și cu 6 din minte. Da, 20. Nu. Ba da, 20. Și scriu aici 20. A fost bine, a fost mai mic. Da. Așa. Și acum scriu, scad. Aici îmi dă 5. Scriu mai mic. Aici îmi dă 2. Și aici îmi dă nimic. Îl cobor pe 1. 215. Merge de 6 ori sau 5 ori. Da. Rămân la 6. De fapt, nu, la 5, la 5. Păi dacă... Uite, vezi, analiza este așa. Data trecută a mers de 7 ori și ai obținut 203. Deci ochiul tău trebuie să fugă acolo. De 7 ori și ai obținut 203. Acum ai 250 și cât este acolo? 251. Păi da. Merge de 8 ori cel puțin, dacă mă gândesc. A, mai mare, nu mai a ce făceam. Sigur că da, sigur că da, că e 251. Deci merge de 8 ori sigur. Că 51, diferența, 29, gata, 8 ori merge. Ia să vezi. Așa, de 8 ori ziceți. Și acum avem... 9, 72, 72, 2, 7 în minte. Da. A, se mai vede aici? Nu se mai vede. Așa, 8, 16, deci 7 în minte, stați puțin, deci 7 din minte, 13, 3, 1, 23, da, da, mai mic, da, de cu rest. Dar sigur că da. Sigur că da cu rest. Nu ne speriam. Important este să... 1.
Nu se poate, mă împrumut aici. 10 minus 2, 8, cu 9. Ah, mai cap. 9. Ah, dar nu se vede. Las, scrie mai în dreapta acolo unde este un pic de spațiu. Ah, pe acolo și trage o linie ca să se înțeleagă că... Așa. Este egal cu... Restul este... 1 minus 2 nu se poate, mă împrumut. 10 minus 2, 8 și cu 1, 9. Așa, aici mi-a rămas 4, minus 3, 1. Aici 2 minus 2, nimic. Restul este 19. Adică... 378 și încă 19 lădiți. Nu, încă 19 kilograme. Că kilogramele împărțit la 29 de kilograme. Deci câte lăzi ai? 378 de lăzi și 19 kilograme au rămas nepuse și de aceea mai e încă o ladă. Dar lada următoare, adică ultima ladă, deci nu 378, ci 379 de lăzi, ultima ladă nu mai este plină cu 29 de kilograme, ci doar cu 19 kilograme. Deci practic, la scăderile acelea, câte scăderi trebuia să faci tu de 29, 29, 29? 81. Nu, 378. Păi ați spus că e... Deci din 10.981 scădeai câte 29 minus 29 minus 29 da, minus... Da, spus de 81 de ore, așa ați spus. De câte? De 81 de ore ați spus. Nu, am zis de ordinul sutelor. 378. Păi, n-am împărțit pe toată cantitatea la 29 și când împarți, tot scazi câte 29, câte 29, câte 29 și cât, până când scădem așa? Păi scădeam până când epuizam toată cantitatea, până punem toată cantitatea de mere de 10.981 în lădițe. Toată cantitatea. Și ca să o pui toată, trebuia scăzut câte 29 de 378 de ori. Noi asta am aflat acum. 378 este numărul de lădițe pe care le prindem încărcate cu câte 29 de kilograme. Iar ultima lădiță, a 379 lădiță, ultima lădiță, deci total sunt 378 plus una, iar aceea plus una numai 19 kilograme. Că nu le-am lăsat pe toate. Iată că cetățeanul acesta ar fi muncit betuiel toată noaptea. Mai întâi să adune merele din fiecare măr, 139 plus 139 plus 139 de câte ori? Neștiind tabla mulțirii. Nu știi? Asta e. De 79 de ori. Obține cantitatea de 10.981. După aceea se gândește cum în fiecare ladă intre câte 29, scade 29, scade 29, scade 29 și scăzând numără de câte ori a scăzut câte 29 din toată cantitatea și îți spunea 378. Concluzia este asta, matematică, înmulțirea și împărțirea a apărut din nevoi practice, adică, mai exact, înmulțirea pentru a nu se face o adunare repetată, iar împărțirea pentru a nu se face o scădere repetată. Deci, concret, merită să știm aceste lucruri, nu ca pe o corvoadă, ca pe o chestie care te obligă, ci ca pe o bucurie că tu ai descoperit ce muncă grea făceau ei atunci fără să știi înmulțirea și împărțirea. Am înțeles lecția? Da. Da? Deci așa trebuie să treci. Dar nu că nu-ți cer vreodată să faci asta cu scăderea. Niciodată n-am să cer. Niciodată n-am să cer adunarea repetată acolo. Niciodată. Când să o faci? Nu. Noi avem acum, am moștenit, ni s-a spus prin profesori, prin învățători, că facem înmulțire, că facem împărțire. De asta am învățat. Le-am învățat pe acestea ca să ne fie de folos. Da, iată că din nou am făcut o lecție frumoasă cu lucruri interesante, foarte interesante, extrem de interesante, chiar asta acum ultima. Acum. De ce înmulțire și împărțire? Nu ne ajungea doar adunare și scădere? De ce și mai învățăm și înmulțirea?
ca să ne complicăm? Nu, nu. Să culmea, să ne ușurăm munca din nevoia practică. Problema asta, ei, dacă la școală se vine și prezinți problema cu cum am prezentat-o eu, sigur nu așa problema asta, cu, dar cu nevoia practică, de aici trebuie văzută. Și copiii înțeleg că un măr are multe mere și că pomul în sine are multe mere și că poți să ai cantitatea asta și fiecare trebuie să adună la fiecare măr. Ei, asta am vrut să spun încă o dată, că nimic nu se face decât pentru a-ți ușura munca și se face cu gândul că mai precis muncind foarte mult, zi de zi, de zi, de zi, fără pauză, ai și șanse să intre, să spunem, în rândul celor care trăiesc bucuria imensă aceea a lucrului. Vrem pauze, vrem weekenduri, vrem așa, noi trebuie să știm că trebuie să recuperăm foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri din urmă. Și atunci recuperarea lor se face printr-un efort constant, continuu. Repet, nu știu cât vreme pot să duc asta. Câtă chestiune, eu stau tot timpul, așa cum am fost în toată cariera mea, cu gândul la cei care nu au șansa asta. Păi, trebuie să putem ajuta și pe cei. De aceea sunt foarte tare conectat la cum ajungem să-i ajutăm pe toți. Bun, ce îți propun să faci? Când pe perioada asta de weekend, mai aveam și probleme frumoase pe acolo, trebuie să te uiți la ele și să spui că n-am ajuns până aici. De acum trebuie să independent să ajungi să poți porni probleme și spui, am judecat-o așa, am făcut așa. Și propui 5 eșiții pe modelul acela cu X, cum așa, punând sume în stânga și în dreapta, cum a fost acolo 1 plus 3 plus 5 plus nu știu cât, tu propui o altă sumă, 27 plus nu știu ce, din 2 în 2, din 3 în 3, din 4 în 4, sumele cele pe care, Gauss pe care le-am făcut, modele de acelea, încât să faci un exercițiu de calcul a sumei și să sfârșești cu aflarea lui X-ul acela. Spuneai, ți-a plăcut foarte tare. Și să rezolvi sau să-l lasă facem un clar? O le rezolvi, treci la altă etapă. Deci le rezolvi și mi-a ales rezolvarea lor pe caietel. Ai văzut cum asta înseamnă 5 eșiții de cele anul până data viitoare. Și stabilești tu când e data viitoare. Bine? Data viitoare e marți, data viitoare. Marți, cum spui. Sau vă anunța că se schimbă ceva, vă anunț. Da, bine. Bine, Alesia. La revedere. La revedere.